Salutare, prieteni, și bine ați venit pe canalul meu. Astăzi o să ne uităm la Peppa Cursed Videos și ce să-l alegem: Slap Battle, Amogus, Peppa Pig, The Incredibles, Inside Out, What the Fuck, 6-7, Infection, Polly Parrot. Da, cred că o să ne uităm la Amogus, că ăsta îmi place. Și acum ne așezăm și noi. Se aude? Hai că se aude. That's suspicious. So? That's weird. Încă și noi niște popcorn. It's Susie. No? Susie, Susie, Sushi. Mai mult ca sigur Peppa e impostorul. Da, știam că e impostorul. What's up? Oh, hello, Pedro. Da. Și acum vine Peppa peste ei și omoară, mai mult ca sigur. S-a stricat ăla și a zis că este impostorul. Go do your task. No, George. No, no, no. It's George. Ce caută domnul Cartof acolo? Pigul ăsta impostor. Yay! Wow, cel mai frumos film ever. Dacă v-a plăcut episodul de astăzi, stați, că mai are. Nu te cred. Eu. Hai că mai are. Nice, nice. Very nice, Caesar-chan. What the heck? Doamne. Guys, it's Susie. I saw her doing it. No, it's Peppa. She did it. Bun, dacă v-a plăcut episodul de astăzi, dați like și subscribe dacă v-ați vrea să faceți aceste episoade.